Bună ziua tuturor și mereu să aveți spor. Spor la bani și la de toate, să vă meargă ca pe roate. Am verificat din întâmplare semințele de clematis. Dar a ieșit ceva diferit. A ieșit ceva diferit din cauza că am avut eu o sămânță în pământ, nu din cauza că... Dar se văd și semințele de clematis, vedeți și o furnică pe acolo, că au răsărit. Și ele s-au gândit să crească foarte bine. Asta mă bucură. Da, ce am văzut aici, aici? Așa. Știu că am pus un crin spider, l-am văzut acum, cred că el este de vină, a crescut acolo. Ok. Ca să presupun că este o floare a soarelui ornamentală, asta presupun eu. Și am venit aici să îi mut locul. De-abia a crescut, s-a dat la căldură până acum. Uite, fuge, nu-i convine. Și vreau să îl salt de aici. Vecinul a scăpat câinele afară. Ok. Ia să vedem eu cam ce ar fi putut fi. Nu am idei, nici floarea soarelui nu arată, nici o problemă. Eu am să îl pun aici, aici am floarea asta destul de mare, mare, nu mare, dar a crescut. A uitat cum zice, am prea multe flori, nu mai știu cum le spun, dar nu e rău, e chiar foarte bine. Ok. Pentru a urmări ce se întâmplă cu ea, subscribe. Acum cât s-a auzit cuvântul subscribe. Ok. Acum am pus la loc, verificăm. Se vede crescut. Și avem și pe cealaltă care este mai mărișoară de la filmarea anterioară. Așa. Ok. Deci primăvara e hotărâtă să ne lase cu amintiri frumoase. Și de aceea o să lase vara să-și facă treaba. Cam asta a făcut cu presupusa mea floare de floarea soarelui ornamentală. Ok, toate cele bune, ne vedem sănătoși și fericiți la următoarea filmare.